Fiți binecuvântați de Dumnezeu, doresc multe binecuvântări să vină peste toți care vor urmări această transmisie. În această zi vreau să împărtășesc cu voi de ce încă multă lume nu se vaccinează. Cea mai frecventă întrebare pe care o primesc de luni de zile ca și păstor nu este cum să găsesc mântuirea sau cum să mă apropiu de Dumnezeu, ci cea mai frecventă întrebare este: ce mă sfătuiești cu vaccinul? Ce să fac cu el? Are legătură cu mântuirea dacă îl fac? N-are legătură? Ce mă sfătuiești, să-l iau, să nu-l iau? Și cea mai frecventă întrebare în ultimul timp pe care o primesc de luni de zile este: ce să facem vis-a-vis de vaccin? Bineînțeles că nu sunt medic de profesie, sunt păstor, însă foarte mulți enoriași îmi cer răspunsul. Unii mi-au spus: băi, ar trebui să faci ceva, ești în poziția asta, noi așteptăm de la tine o direcție, o lumină. Și în această zi aș vrea să răspund la această întrebare: de ce foarte mulți oameni încă nu s-au vaccinat? Când sunt întrebat de cineva ce să fac, să mă vaccinez sau să nu mă vaccinez, răspunsul meu pentru toți cei care mă întreabă este: roagă-te, postește, cere lumină de la Dumnezeu și Dumnezeu să te ajute să faci ceea ce trebuie. Pentru că nu pot să zic la cineva: nu te vaccina, poate are o imunitate slabă, poate e bolnăvicios, poate are anumite probleme care nu sunt cunoscute de sănătate și probabil că vaccinul să fie soluția pentru persoana respectivă. Sau nu pot să zic la cineva: vaccinează-te, când poate are o imunitate bună, poate vaccinul să-i facă rău, și prefer să stau într-o zonă neutră în care să nu pot să încurc pe nimeni și în care să pun responsabilitatea în dreptul fiecărui individ. Din capul locului vreau să vă spun că noi trebuie să respectăm pe toți care s-au vaccinat și noi trebuie să-i respectăm pe toți care nu s-au vaccinat și să lăsăm libertatea de dezbatere pe tema aceasta. Soluția nu este să ne impunem asupra celor nevaccinați sau să criticăm pe cei vaccinați. Soluția este dezbaterea și discuția din ambele tabere, ca adevărul să iasă la lumină. Întotdeauna adevărul iese la lumină când asculți ambele părți ale problemei, când asculți ambele tabere, când vezi cauze, efecte, când vezi toate lucrurile, atunci ai o lumină de ansamblu. Și în Vechiul Testament zicea să nu iei mărturie de acuzare împotriva cuiva până când nu vei asculta ambele părți. De aceea vreau să pornim la drum în seara aceasta și să vedem de ce încă multe persoane au rezerve cu privire la vaccin și nu s-au vaccinat încă. Iată-ne că suntem în plin val de pandemie, cu restricții, obligativitatea vaccinului se apropie tot mai mult. Eu trăiesc în Marea Britanie, în Anglia, unde se pare că se strânge șurubul și aici cu noua variantă de COVID, Omicron. Ceea ce se cere acum este ca întâlnirile care depășesc 500 de persoane să aibă cu pașaport verde, cu vaccinul făcut, persoanele care vin la acele întâlniri, deși țara asta este 90% vaccinată deja. În biserici încă nu s-au impus restricții decât purtarea măștii și numărul să nu fie mai mare de 500 de participanți. Aici, în Anglia, se discută multe variante, multe teorii și un prim răspuns de ce unii oameni încă nu se vaccinează este pentru că vaccinul nu rezolvă permanent problema. Asta spun unele persoane. Nu ne vaccinăm pentru că vaccinul nu rezolvă permanent imunitatea corpului de a lupta cu COVID-ul. De exemplu, aici în Anglia, acum nu de mult a ieșit în față
premierul care a zis că soluția pentru a înfrunta sezonul acesta de iarnă și noua variantă de COVID Omicron este să luăm a treia doză. Adică ai luat o doză, ai luat a doua doză, dar astea nu te pot apăra de Omicron. Trebuie să iei și a treia doză și apoi deja aici în țara aceasta se discută repetarea vaccinului tot la 3 luni. De aceea multe persoane nu se vaccinează pentru că se gândesc că vaccinul nu rezolvă problema. Sunt persoane care s-au vaccinat și mai apoi au dezvoltat COVID și vaccinul acesta, spun majoritatea specialiștilor, te protejează în jur de 6 luni. Și ce face el este că îți dă anticorpi împotriva COVID-ului și unii zic că suprimă imunitatea ta, adică nu mai luptă corpul tău cu COVID-ul, ci luptă anticorpii aia care vin prin vaccin, ceea ce duce la o dependență de vaccinare și la o vaccinare continuă pentru a putea înfrânge acest virus numit COVID. Deci ăsta este unul din lucrurile care multe persoane care nu se vaccinează le aduc în atenția noastră, în atenția celor care se întreabă de ce oamenii încă nu fac pasul acesta, ce reținerea. Și anume că vaccinul nu rezolvă problema în mod permanent, ci creează o dependență continuă de vaccinare pe tot procesul acesta de COVID, care poate să dureze 3 ani, 5 ani și nimeni nu știe exact cât. Apoi, dragii mei, un alt lucru care determină anumite persoane să nu facă vaccinul, o altă problemă care o ridică cei nevaccinați, este că vaccinul este ceva artificial. Adică virusul s-a descoperit că a fost creat într-un laborator și la fel și vaccinul a fost creat în laborator și are componente artificiale care nu fac bine omului biologic, omului natural și repetarea mai multor vaccinuri nu sunt bune la sănătate, susțin mai multe persoane. Omul a fost creat de Dumnezeu într-o grădină, de aia cel mai sănătos este mâncarea naturală, de aia cel mai sănătos este mediul natural, de aia cel mai sănătos este tot ce are legătură cu natura și vaccinul este ceva artificial, ceva ce te duce din lumea ta naturală într-o lume artificială. Și în general și medicamentele și toate celelalte care sunt artificiale nu-ți fac 100% bine întotdeauna în toate departamentele. Apoi, un alt lucru pe care îl spun unii este pentru că sunt persoane care au dezvoltat reacții adverse. Multe persoane în urma vaccinării, sau o minoritate, să nu greșesc, dintre multele care s-au vaccinat, au dezvoltat reacții adverse. Și când te duci să faci acest vaccin anti-COVID, ești pus să semnezi spre propria răspundere că iei asupra ta orice se întâmplă ca efecte adverse, ca orice efect pe care îl are vaccinul. Sunt oameni care de la unul din vaccinuri, n-am să dau numele aici, au dezvoltat cheaguri de sânge. Au fost țări care la un moment dat l-au retras pe acel vaccin pentru o perioadă, acea firmă de vaccin, pentru că s-au creat cheaguri de sânge. Aseară vorbeam cu un prieten și îmi zicea vreo 4 persoane din familia lui care au dezvoltat probleme de la vaccin. Deci, și efectele astea adverse pe care posibil să le aibă vaccinul, creează o anumită reținere în rândul oamenilor și mulți oameni se tem să facă vaccinul ca nu cumva, făcând vaccinul, să dezvolte anumite complicații. Au fost multe persoane care au apărut pe internet sau puține dintre mulțimea celor vaccinați care într-adevăr au dezvoltat anumite probleme. Știu de la prima mână persoane care după a doua doză de vaccin au fost afectați, îmi povestea un prieten, 2 săptămâni am fost ca o legumă, n-am fost bun de nimic, după 2 săptămâni am revenit.
o altă vecină de-a noastră ne spunea, o dor mâinile, o dor picioarele, pentru că bagi în tine anticorpii artificiali care la un moment dat au și reacții adverse. Până și paracetamolul, spunea cineva, are reacții adverse, de aceea medicamentele astea care nu sunt naturale, care nu sunt din natură luate și care nu fac o conexiune bună cu omul, dezvoltă și reacții adverse. De aceea mulți oameni nu se vaccinează încă pentru că le este frică de acest vaccin. Bineînțeles, aici mai este o frică și anume frică ca vaccinul acesta să fie semnul fiarei. Unii credincioși, din a fi sigur că nu sunt duși în eroare, spun că ar fi o posibilitate ca vaccinul să fie un microchip care să îl iei în corpul tău și după aceea să poți fi controlat și dirijat. Are un fond de adevăr treaba asta în sensul că în Biblie zice că în vremea din urmă se va pune un semn pe frunte sau pe mână și cei care îl vor avea vor putea cumpăra sau vinde, iar ceilalți nu. Și cumva există un teren comun. Personal nu cred că vaccinul acesta ar fi cu un microchip sau ar fi semnul fiarei, însă în viitor ar fi posibil să apară și un astfel de vaccin sau un astfel de semn sau un astfel de microchip, dar nu cred că acest vaccin să fie semnul fiarei. Apoi, dragii mei, mai sunt și alte motive pentru care oamenii, o mare parte din ei nu se vaccinează, este că nu au încredere în guvernanți. Mulți oameni astăzi nu mai au încredere în ceea ce spun guvernanții. Unii zic, domnule, la început în China, când a apărut virusul ăsta, cădeau pe stradă, leșinau, vinea targa, îi lua, cu izolera după ei, cu nu știu ce. Acum, domnule, nu mai cade nimeni, nu mai leșină nimeni, nu mai vezi pe nimeni ca și la început. Deci videourile alea au fost niște făcături, spun unii. Apoi tot alții spun că Bill Gates este unul dintre mari investitori în farmaceutica. El este patronul acestui business de farmaceutica și oamenii zic, domnule, dacă el e acolo, care nu este un om de așa mare încredere, noi nu avem încredere să ne vaccinăm pentru că nu există transparență, pentru că nu avem încredere în bogătași, pentru că nu avem încredere în guvernanți, pentru că nu avem încredere în oamenii ăștia care vor să conducă lumea. Interesant, îl ascultam pe Russell Brand, actorul acesta de aici din Anglia, care are un podcast, o emisiune de radio și zicea, în această pandemie, bogătașii și-au dublat averea, pe când cei din linia de mijloc, cei săraci, s-au însărăcit și mai tare. Și atunci se naște un semn de întrebare. Oare aceștia n-au niciun interes cu ce se întâmplă, dacă averea lor crește, dacă prosperitatea lor se dezvoltă, dacă Bill Gates este în spate la industria farmaceutică? Oare nu există ceva? Și oamenii nu mai cred nici în guvernanți, nu mai cred nici în corporațiile mari care vor să conducă lumea. Nu mai au încredere în cei care ne conduc, în așa măsură încât să zică, da, ne vor binele și noi trebuie să-i urmăm și noi trebuie să facem ce zic ei și toată treaba asta este foarte bună. Un alt motiv, să mergem înainte așa să derulăm toate aceste exemple de rețineri pe care cei nevaccinați le au cu privire la acest vaccin, este că mulți spun că imunitatea este cea mai importantă. Adică dacă ai o imunitate bună, atunci în corpul tău este suficient de pregătit să lupte cu acest virus. Și dacă ai imunitate bună și dacă corpul tău este bine pregătit, atunci n-ai nevoie să iei vaccinul ca să lupte un vaccin din corpul tău împotriva acestui virus. Și corpul în mod natural se dezvoltă, se formează și în felul acesta poate să înfrunte virusul. Și aici, legat de imunitate, aș vrea să fac o paranteză și să vă spun ce am făcut noi în această perioadă. În această perioadă, ca să avem o imunitate bună, eu și soția mea și copiii mei am
căutat ori de câte ori s-a ivit un pic de răceală, un pic de tendință, un pic de început, să luăm zinc și vitamina C. Apoi să luăm vitamina D. Să facem aceste inhalații pe care le-ați auzit peste tot și pe care le recomandă foarte mulți oameni, și anume pui niște apă la fiert, pui un pumn de sare, pui un plic de mentă și apoi stai cu capul aplecat și inspiri acei aburi care intră pe plămâni și îți curăță, înmoaie și curăță plămânii, curăță respirația. Sarea are rolul de dezinfectant și unii spun că și un leiul de oregano, să pui un strop 2 în această apă fiartă de oregano și să inspiri, acesta distruge orice virus. Deci dacă ai o imunitate bună, da, și plus și ți iei niște măsuri de precauție, spun unii, nu trebuie să faci vaccinul pentru că poți în mod natural să înfrunți acest virus. Somnul, alimentația, o viață sănătoasă, mișcarea, sportul, plimbările în natură, odihna, lipsa de stres, toate astea împreună îți dă o imunitate bună. Și dacă nu suferi de anumite boli grele, atunci tu poți în mod natural să înfrunți virusul. Și un alt lucru pe care îl aduc cei care nu se vaccinează ca și motiv pentru a nu se vaccina, este că o mare parte dintre ei deja au luat virusul. Au luat virusul și, având virusul, deja au dezvoltat anticorpi. Eu, cel puțin, de 3 ori am avut virusul ăsta. Am făcut și testele astea care sunt de la guvern și a ieșit de câteva ori că am avut virusul. N-am avut simptome grave. Soția mea a fost un picuț mai afectată decât mine, dar odată ce ai luat virusul, 6 luni de zile ești ferit de acest virus, să-l iei din nou, spun specialiștii, pentru că corpul tău, dacă l-a înfrânt, a dezvoltat anticorpi și cu anticorpii aia tu ești pregătit să lupți cu virusul. Și mulți dintre cei care au luat virusul zic, domnule, nu mai am nevoie de vaccin, pentru că eu am dezvoltat anticorpii necesari ca să nu mai țin virusul în mine. Așa se face că în Anglia, dacă mergeai în România, puteai, printr-un test de anticorp simplu, să nu mai trească să dovedești niciun vaccin, ci să mergi până în România. Și mulți dintre cei care au avut COVID și au trecut cu bine și au dezvoltat anticorpi, au hotărât să nu mai facă vaccinul. Și apoi, dragii mei, un alt gând, ăsta e mai interesant, un alt motiv pentru care unii spun că nu trebuie să luăm vaccinul este pentru că majoritatea oamenilor care n-au luat vaccinul, s-a demonstrat în lume și aici în Anglia, sunt din religia evanghelică lărgită, din bisericile de protestanți, din bisericile evanghelice, dintre rândul creștinilor de orice denominațiune ar fi. Și atunci oamenii spun, domnule, dacă credincioșii sunt cei mai nevaccinați, înseamnă că au ei o călăuzire mai aparte. Au ei o lumină mai specială. Dumnezeu nu se poate, dacă Dumnezeu există, chiar pe ei să-i lase să nu facă vaccinul acesta dacă acesta face bine la sănătate. Chiar eu am văzut pe internet aici în Anglia, că se făcea un studiu la BBC, cine sunt cei mai nevaccinați din Anglia. Și zicea că cei mai nevaccinați din Anglia sunt oamenii de culoare albă din rândul bisericilor evanghelice. Foarte mulți credincioși, ortodoxi, penticostali, baptiști, creștini după Evanghelie, au această reținere cu privire la acest vaccin. Și în această situație mulți zic, bă, cum se face că doar credincioșii sunt cei mai reținuți? Ori o fi o călăuzire de la Dumnezeu, ori o fi o mare înșelare. Dar dacă Dumnezeu există și credincioșii sunt cei care îl slujesc pe El, atunci Dumnezeu pe credincioși îi călăuzește. Și faptul că sunt un număr așa de mare de credincioși care încă n-au făcut pasul acesta este un semn de întrebare. Iată, dragii mei, câteva motive pentru care mulți n-au făcut încă vaccinul
și poate aceste motive ar fi și un răspuns pentru cei care zic, domnule, de ce nu vor ăștia să se vaccineze? Rezolvați problemele astea, explicați lucrurile astea, dovediți-le și poate în felul acesta vor fi mai mulți care vă vor da dreptate. Întotdeauna dialogul, dezbaterea, punerea problemelor în față, într-un cadru democratic, elegant, fără să jignim, fără să supărăm, ăia s-au vaccinat foarte bine, ăia nu s-au vaccinat foarte bine, are rolul să aducă lucrurile la lumină. În Anglia peste 90% din populație s-a vaccinat, deci n-ar mai trebui să fie o problemă că 10% nu s-a vaccinat, pentru că 90% sunt vaccinați și dacă ea s-a vaccinat, n-ar trebui să se îngrijoreze de ceilalți care sunt nevaccinați. Și acum, la final, poate vreți să mă întrebați dacă m-am vaccinat sau nu. Deci, în primul rând, vreau să vă spun lucrul ăsta. Eu nu spun nimănui să se vaccineze sau să nu se vaccineze. Nu vreau să răspund pentru nimeni legat de decizia asta care trebuie să fie personală. Însă, eu personal, până acum, nu am luat vaccinul. Mă rog ca o călăuzire și când va deveni obligatoriu, atunci îl voi face și eu. Până atunci, încerc să merg pe imunitate, pe sănătate, pe celelalte departamente care pot să mă ajute să înfrunt COVID-ul. Dumnezeu să vă binecuvânteze, Domnul să vă întărească. Am încercat în această transmisie să prezint frământările din cealaltă tabără, pentru că am auzit multe despre cealaltă tabără. Domnul să ne ajute și să ne binecuvânteze pe fiecare. Amin.